Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars pe contul meu. Și să nu uitați să intrați în clubul Brawl Rom. Aveți club tag aici. Și să încercăm noua mapă de Bounty for OJ. Hai să vedem cum arată și să vedem ce notă o să-i dăm. Așa. Eu șar de astea și hai să mă duc în Portalia. Așa. Așa, o să dăm 2-3 meciuri. Și după aia o să închidem și o să facem încă un video. Așa. Asta, videoclipul ăsta nu o să fie prea lung. Așa, așa, așa. Mi-am dat și eu gadgetul ăla degeaba. Dăm un meci, după aia mai facem niște mici. Ne mai uităm la mapă și mai dăm niște meci. Și am uitat să zic, acum câteva zile mi-a picat, dar n-am reușit să fac video. Oarecum vorbim, n-am reușit. Așa. Așa aici. Așa, acolo, așa, așa, așa. Easy shit on. Așa. Eu îți dau o notă de... îți dau un 9,50. Cu teleporte, cu astea, cu portalele. Deci cam atât cu acest video, sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa!